Doamnelor și domnilor consilieri, vom începe ședința noastră de astăzi cu efectuarea prezenței. Domnul Boșdan, prezent. Domnul Bordei, prezent. Domnul Coșcodaru, prezent. Domnul Copaci, prezent. Domnul Ciontu, prezent. Domnul Desculțescu, prezent. Domnul Dubălaru, prezent. Domnul Enache, prezent. Domnul Florescu, prezent. Domnul Gâdiuță, prezent, că am văzut pe domnul... Gata, vedem. Domnul Iacob, prezent. Doamna Mitran, prezent. Doamna Nicolescu, prezent. Domnul Pana, prezent. Domnul Pascu, prezent. Domnul Petcu, prezent. Doamna Popescu, prezent. Domnul Pronaru, prezent. Domnul Simion Paul Eduard, prezent. Doamna Surulescu, prezent. Doamna Ștefan, prezent. Domnul Tomescu, prezent. Doamna Trăistaru, prezent. Domnul Ungureanu, știți ceva de domnul Ungureanu, mai întârzie? Domnul Volintiru, prezent. Și domnul Zaină, prezent. În acest moment suntem 26 de consilieri din 27. Domnul președinte, aveți cuvântul. Mulțumesc frumos, domnule secretar general. Bună ziua, domnilor și domnilor consilieri. Ședința de astăzi a fost convocată prin dispoziția domnului primar numărul 155 din 27/1/2023 și suplimentată prin dispoziția numărul 185 din data de 1/2/2023 privind suplimentarea ordinii de zi a ședinței ordinare a Consiliului Local Sector 6 din data de 2/2/2023 și a fost publicată în ziarul Adevărul în data de 30/1/2023. Avem la dosar rapoartele de informare depuse de către responsabilul pentru relația cu societatea civilă, prin care ne informează că față de proiectele propuse pe ordinea de zi și pe site-ul instituției Primăriei Sectorului 6, de la societatea civilă nu au fost primite propuneri, sugestii sau recomandări pentru amendarea acestor proiecte. Totodată vă aduc la cunoștință că avem la dosar o notă de retragere întocmită de domnul primar în calitate de inițiator al proiectului de hotărâre numărul 10 din 13/1 privind aprobarea planului urbanistic de detaliu Bulevardul Timișoara numărul 89 sector 6 pentru construire imobil cu funcțiune de creșă mică pe un teren în suprafață de 3050 de metri pătrați, imobil deținut de municipiul București în administrarea Consiliului Local al sectorului 6. Retrag de pe ordinea de zi a ședinței ordinare a Consiliului Local sector 6 din data de 2/2 acest proiect de hotărâre în conformitate cu dispozițiile articolului 135 aliniatul 6 din OUG 57/2019 privind contul administrativ cu modificările și completările ulterioare. Dacă mai sunt alte modificări, vă rog, domnul secretar general. Doamnelor și domnilor consilieri, aș vrea să luați act de faptul că două proiecte supuse ordinii de zi de astăzi, cele cu înființarea societăților comerciale, nu îndeplinesc condițiile de a fi luate în dezbaterea Consiliului Local, întrucât nu au avize ale Comisiei de Specialitate ale Consiliului Local. Și în acest caz ele vor fi retrase de pe ordinea de zi. Și în acest moment suntem 27 de consilieri, a venit și domnul Ungureanu. Domnul președinte, aveți cuvântul. Mulțumesc frumos, domnule secretar general. Dacă mai sunt alte modificări, vă rog, domnul viceprimar. Dacă îmi permiteți, vă propun să discutăm punctele legate de PUD-uri la începutul ședinței și apoi să avem timpul pentru dezbateri, pentru buget, să fie apoi. Avem două ordine, avem ordinea de zi 155 și ordinea de zi 185. Bun, atunci retrag propunerea. Mulțumesc. Dacă mai sunt alte modificări, vă rog. Dacă nu mai sunt alte modificări,
Supun la vot ordinea de zi 155 cu modificările completate de către secretarul general și în urma notei de retragere. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. 27 de voturi pentru. Ordinea de zi a fost adoptată. Aprobată, îmi cer scuze. Ordinea de zi suplimentară numărul 185. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. Voturi pentru, 27 de voturi pentru, ordinea de zi suplimentară a fost adoptată. Supun la vot ordinea de zi în integralitatea ei. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. 27 de voturi pentru, ordinea de zi a fost adoptată. Vă rog, domnul secretar general, primul punct de pe ordinea de zi. Mulțumesc. Doamnelor și domnilor consilieri, avem de aprobat procesul verbal al ședinței extraordinare din data de 16 decembrie 2022. Dacă sunt discuții? Dacă nu sunt discuții, vă supun la vot procesul verbal. Voturi împotrivă? Abțineri? Nu sunt abțineri. Voturi pentru? 27 de voturi pentru. De asemenea, procesul verbal al ședinței ordinare din data de 21 decembrie 2022. Dacă sunt discuții? Dacă nu sunt discuții, vă supun la vot procesul verbal. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. Voturi pentru? 27 de voturi pentru. Procesul verbal al ședinței ordinare din 21 decembrie a fost aprobat și al ședinței extraordinare cu convocare de îndată din data de 27 decembrie 2022. Dacă sunt discuții. Nu sunt discuții, vă supun la vot procesul verbal. Sunt voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. Voturi pentru? 27 de voturi pentru și acest proces verbal a fost aprobat. Domnul președinte, aveți cuvântul. Mulțumesc frumos, domnule secretar general. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre numărul 15 din data de 26/1/2023 privind alegerea președintelui de ședință. Vă rog, dacă sunt propuneri, domnul Alin Copaș, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. Grupul PNL îl propune pe domnul consilier Lucian Dubolaru. Mulțumesc frumos. Dacă mai sunt alte propuneri, vă rog. Dacă nu mai sunt alte propuneri, supun la vot propunerea domnului consilier Alin Copaci. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? 3, 4, 5 abțineri, 6, 7, 8, 8 abțineri, 2, 4, 6, 8 abțineri. 8 abțineri. Voturi pentru? 19 voturi pentru. Propunerea a fost aprobată. Supun la vot proiectul în integralitatea lui. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? 3, 4, 5 abțineri. 5 abțineri, voturi pentru, 22 de voturi pentru. Proiectul a fost aprobat. Vă mulțumesc frumos pentru încredere și pentru voturile dumneavoastră. Mulțumesc. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre numărul 25 din data de 27/1/2023 privind aprobarea bugetului consolidat de venituri și cheltuieli al subdiviziunii administrativ-teritoriale sector 6 București pe anul 2023. Discuții dacă sunt, vă rog. Doamna Mitran, vă rog. Mulțumesc, domnule președinte. În data de 30 ianuarie am trimis către biroul tehnic câteva propuneri, 4 propuneri pentru... Vă rog la microfon că nu se aude foarte... Nu se aude? Acum, E bine? acum. Da, ok.
Propuneri pentru bugetul consolidat pe anul 2023 al sectorului 6 al municipiului București. Propunerea numărul 1. Reincluderea liniei de bugetare pentru bugetarea participativă și aprobare buget de 2000 lei pentru programul de bugetare participativă pentru anul 2023. Considerente. Bugetarea participativă este un proiect derulat de primăria sectorului 6, prin care locuitorii sectorului 6 vin cu inițiative utile pentru comunitatea din care fac parte. Anul trecut, la ediția de debut a programului de bugetare participativă în sectorul 6, au participat 67 de proiecte și au fost validate 35 dintre ele. Validarea s-a făcut de Comisia de Evaluare, luând în calcul criteriile de eligibilitate prevăzute în regulamentul procedurii. Chiar dacă, la finalul etapei de votare, raportul privind verificările conturilor înregistrate pe platformă și modul în care a decurs votarea proiectelor realizat de Departamentul IT, s-a constatat că au existat câteva situații prin care s-au creat conturi de înregistrare de pe aplicații de creare a e-mail-urilor temporare și anonime, iar Comisia a hotărât ca voturile potențial suspecte să fie eliminate și clasamentul să fie recalculat. Consider că interesul cetățenilor sectorului 6 pentru acest program a fost unul mediu spre mare, luând în calcul și numărul de voturi exprimate. Dacă vom face cunoscut programul la cât mai multe categorii de cetățeni, am convingerea că interesul acestora va deveni unul major, dar pentru ca acest lucru să se întâmple, trebuie ca programul de bugetare participativă în sectorul 6 să continue. Totodată, cred că majorarea sumei de la 1.200.000 lei la 2.000 lei ar fi în beneficiu proiectelor. Iau în calcul situațiile legate de unele proiecte declarate neeligibile anul trecut, doar pentru că nu s-au încadrat în criteriul legat de suma maximă alocată unui proiect. Propunerea numărul 2. Elaborare studiu de impact despre beneficiile pentru calitatea aerului din sector și București și implicit pentru sănătatea și calitatea vieții a cetățenilor oferite de pădurea urbană sălbatică crescută pe terenul fostelor sere militari. Considerente. Indiferent care va fi regimul juridic al acestui teren, fie că va reveni în proprietatea municipalității și în administrarea Consiliului Local al sectorului 6, fie că nu, importanța ecologică și beneficiile ecosistemului creat în cadrul vegetației spontane, apărute după 1989, pot fi demonstrate prin acest studiu de impact, care ar putea fi realizat în colaborare cu specialiștii Facultății de Horticultură al USAMV București, cu care primăria sectorului 6 are un acord de parteneriat, pentru că despre comoara ascunsă a sectorului 6 de la fostele sere militari au scris și ziariște de la Hot News anul trecut. Ba mai mult, au realizat și un film pe acest teren pentru a arăta bucureștenilor zona verde constituită dintr-o pădure de 130 de hectare, cu nuci, ulmi, salcâmi și pomi fructiferi și mai multe specii de animale. Doamna Ioana Tudora, conferențiar la Universitatea de Științe Agronomice și Medicină Veterinară București, Facultatea de Horticultură și membru în Comisia Tehnică de Urbanism a Primăriei Capitalei, a declarat la vremea aceea pentru Hot News că, citez, acolo se află arbori, sunt fazani, este un ecosistem, e pădure ca pădurea Băneasa. Acest spațiu verde, din punct de vedere ecologic, are un impact major în oraș. Sigur, nu are acces public, dar din punct de vedere ecologic, acel spațiu de 130 de hectare cu arbori există. Este cât Herăstrăul de mare. Avem probleme cu poluarea, dar vrem să tăiem unul din plămâni. Impactul ecologic va fi dezastruos pe zona de vest, cu atât mai mult cu cât vara vânturile sunt din zona aia și mai curăță un pic aerul din acest oraș. Eu cred că trebuie să discutăm despre păstrarea unei valori a unui oraș care deja are probleme majore cu poluarea. Am închis citatul. Deci, nu în ultimul rând, prin valoarea arborilor care constituie acest habitat, prin acest studiu, se poate determina aportul acestora la creșterea calității aerului, la absorbția zgomotelor, precum și multe alte beneficii și, în egală măsură, vom putea pune în aplicare și directivele Uniunii Europene și strategia pentru biodiversitate pentru 2030, care are ca direcție principală readucerea naturii în viețile noastre, aceasta vorbind despre protecția și refacerea naturii, despre conservarea biodiversității și încurajarea investițiilor în capitalul natural, cu alte cuvinte, să protejăm ceea ce avem. Pentru conformitate am trimis și un link pentru
a vizionat filmulețul de la Hot News. Propunerea numărul 3. Amenajare, reamenajare, modernizare inclusivă a locului de joacă amplasat în apropierea străzii Iedului și a grădiniței Prichindel numărul 95. Considerente. Spațiul de joacă la care fac referire nu a mai fost reamenajat, modernizat din anii 2017-2018. De asemenea, nici echipamentele de joacă existente. O inspecție la fața locului ar demonstra necesitatea intervenției la nivelul suprafeței de tartan, necesitatea înlocuirii unor echipamente cu unele noi și sau necesitatea reparării altora și igienizarea lor. De asemenea, se va putea determina și necesitatea evidentă de a monta și echipamente de joacă inclusive pentru copiii cu dizabilități. Din cauza faptului că acest spațiu nu beneficiază de curățenie efectuată periodic, dar și a curățeniei efectuată defectuos, atunci când este realizată, se mătură cu târnul, nisipul și frunzele de pe întreaga suprafață de tartan și se duce la groapa de nisip. Multe dintre ele s-au degradat și din această cauză. Înlocuirea, repararea, montarea echipamentelor de joacă, inclusiv cele inclusive pentru copiii cu dizabilități, ar preveni atât accidentele copiilor și cât distrugerea acestora. Fac precizarea că pentru acest punct am discutat cu domnul director Maxim și vom merge la fața locului și vom constata ce e de făcut în zona respectivă. Și ultima propunere, propunerea numărul 4, reintroducerea liniei de finanțare a Centrului Respiro pentru persoanele adulte cu dizabilități. Necesitatea înființării unui centru Respiro la nivelul sectorului 6 este una stringentă și urgentă dacă luăm în considerare numărul de persoane care se înscriu în această categorie în sectorul 6, număr care, potrivit ultimelor date de la DGASPC sector 6, se mărește an de an. Pentru categoriile de servicii sociale pentru copii, avem un număr de 4 astfel de servicii, ceea ce este foarte bine. În schimb, pentru persoanele adulte cu dizabilități avem doar 2. Unul foarte specializat, un complex rezidențial pentru recuperarea neuropsihică și unul pentru suport consiliere. Dezinstituționalizarea, respectiv furnizarea de servicii integrate de sprijin în vederea tranziției de la servicii de îngrijire instituționalizate către servicii la nivelul comunității pentru persoanele cu dizabilități, este una dintre măsurile ce se regăsesc asumate în documente pragmatice de la nivel european și național, precum Strategia Națională privind drepturile persoanelor cu dizabilități, o Românie echitabilă pentru perioada 2021-2027, aprobată prin hotărârea Guvernului numărul 490 pe 2022, care vizează modernizarea practicilor, instrumentelor și modalităților de sprijin în comunitate, care să conducă la participarea deplină a persoanelor cu dizabilități în societate la o viață demnă și împlinită. Reintroducerea și menținerea liniei de finanțare ar înlesni înființarea și sau dotarea unui centru Respiro pentru persoanele adulte cu dizabilități, atunci când condițiile vor permite, accesarea de fonduri venite de la Autoritatea Națională pentru Protecția Persoanelor cu Dizabilități sau din cadrul programelor operaționale europene. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi. Dacă mai sunt alte... Fiți amabil. Vă rog, domnul Centu. În legislatura trecută aveam o colegă fâșie care proceda la fel cum procedează acum doamna Mitran. O rog pe doamna Mitran să aibă în vedere că și timpul nostru este foarte limitat și poate să-și prezinte toate propunerile în comisiile de specialitate, să obțină un aviz cum gândește fiecare comisie în parte, să vină cu elemente succinte în cadrul ședinței de Consiliul Local. Altfel, eu vă spun drept, atât de lungă a fost expunerea încât nici n-am reținut care sunt propunerile de. Să înțeleagă că este foarte plictisitoare treaba asta și să se corecteze, pentru că și data trecută tot la fel a făcut. Deci este o practică care nu cred că trebuie să se perpetueze. Ok, mulțumim frumos. Mulțumim. Doamna viceprimar, vă rog. Eu sunt sigură că dumneavoastră vă gândiți la timpul colegilor dumneavoastră și timpul dumneavoastră, dar vă rog frumos să nu uitați că suntem consilieri locali ai sectorului 6. Asta vine la pachet cu drepturi și obligații. Dacă dumneavoastră vi se pare că o luare de cuvânt a unuia dintre colegii dumneavoastră este o pierdere de timp,
poate nu e locul dumneavoastră în acest Consiliu Local. Ok, haideți să nu ne... Domnul primar, vă rog. Dragi colegi, bună ziua! Haideți să ne concentrăm pe obiectivul pentru care ne-am adunat astăzi aici. În primul rând să votăm proiectele sau să le discutăm, să le votăm unii, să nu le votăm alții și să discutăm despre buget. Despre asta este vorba și de asta trebuie să facem. Pot să vă zic că avem un buget bun, vom avea undeva la 2 miliarde. Deci avem premisele ca proiectele care au ajuns în sfârșit la maturitate să se întâmple anul acesta. Deci nu la anul, ci anul acesta. Avem mai multe proiecte care au fost începute în 2021, au fost dezvoltate în 2022, s-a trecut prin avizarea fabuloasă care există în România, prin toate procedurile și putem să dăm drumul la șantiere. Deci anul acesta va fi un an cu multe șantiere. Putem să începem drumul Osiei acum în primăvară. Cred că pe parcursul primăverii să se înceapă lucrările și la Vaia Largă, dacă domnul primar Jean ne va da avizele de defrișare pe care le-am cerut. Și undeva, sper eu ca pe parcursul verii sau până în toamnă să începem și pe drumul Roții, urmând ca spre finalul anului să avem măcar proiectarea și poate chiar mai mult pe drumul Belșugului. Deci vorbim despre drumuri care sunt cerute de foarte mult timp în sectorul 6 și care vor fi gata. Avem mai multe școli în construcție, mai multe grădinițe, nu intru printre toate că chiar nu vreau să vă plictisesc. Am atras fonduri europene, de aici și bugetul foarte mare pe care, foarte mare, nu e foarte mare este alt sector. Dar nu mai intru în amănunte. Bugetul bun pe care îl avem o să fie un an plin. Un an plin pentru că avem investiții semnificative în zona de salubritate. Și o să avem undeva la 1000 și ceva de gene cu, de fapt, puncte de colectare selectivă, de precolectare, pe 4 fracții. Am înființat administrația de salubritate și avem în acest moment deschise proceduri de achiziție pentru echipamente și utilaje, pentru curățenie stradală și pentru dezăpezire. Am recuperat mai multe spații foste industriale, în special liniei. Finalizăm prima fază acum în mai a parcului liniei și până la sfârșitul anului mi-aș dori să finalizăm și a doua fază a parcului liniei și chiar să o începem și să vedem cât de avansați o să fim și cu faza a treia. O să avem o comisie din care fac parte toți reprezentanții Consiliului Local din toate partidele pentru a achiziționa una dintre liniile care de acum, în fine, este la un privat, pentru a putea face parcul liniei, cel mai lung parc din București, de 4,2 km. Cu Lacul Morii suntem în faza de proiectare, o să avem rapid, o să avem undeva în primăvară, finalizată proiectarea pentru insulă, conform concursului de soluții, și o să putem da drumul la treabă, sper eu că în a doua parte a anului acesta și după aceea până la sfârșitul toamnei să avem și proiectarea pentru întreaga zonă care a intrat în studiu. Cei mai mulți bani se duc la educație, de departe. Deci, dacă cumulăm ce primește administrația școlilor cu ceea ce primesc școlile direct și cu investițiile pe care le facem în beneficiul școlilor, se poate vedea că de departe, vorbim de 100 de milioane, din buget, cei mai mulți bani se duc anul acesta la educație. Bineînțeles, consider că sunt echilibrate bugetele pe toate instituțiile și acesta este anul în care ceea ce s-a muncit până acum în acest mandat va începe să fie vizibil și să îmbunătățim împreună viața locuitorilor din sectorul 6.
Nu vă mai țin că, știți aceste lucruri, le-ați votat de-a lungul timpului în cadrul ședințelor Consiliului Local. Avem continuitate, să vedem de ce să ne mai apucăm. Vreau numai să vă mai informez cum stăm cu spitalul. Aștept ca până în primăvară să fie eliberat terenul. Am avut și aici o grămadă de probleme, că sunt acele utilități pe el și nu întotdeauna contractorii sunt cei mai serioși. Dar mă aștept ca să scoatem la licitație anul acesta. În primul și în primul rând vom scoate o procedură competitivă pe SICAP pentru a avea o firmă de consultanță, project management, lawyers, nu știu cum să-i zic, care să vină să ne ajute să scriem caietul de sarcini pe baza legal, da, pe baza studiului de fezabilitate, da? Deci o să contractăm, o să facem o procedură de achiziție ca să ne ajute să facem procedura de achiziție, pentru că este ceva foarte, foarte complex. Am văzut săptămâna trecută cu reprezentanta, uite că nu-i țin numele minte, dar o să-i Vasila și nu mai știu cum. În fine, o doamnă care este reprezentanta Băncii de Dezvoltare a Consiliului Europei a venit aici la primărie și am discutat despre proiect. Avem foarte mari șanse să primim acești bani și am și niște promisiuni că va fi foarte bine evaluat la nivelul Ministerului Sănătății și la nivelul de DSP. Poate să primim o finanțare adiacentă inclusiv de la guvern. Am o promisiune că vom fi foarte, foarte clar evaluați, dar nu pot să zic acum că am obținut deocamdată acești bani. Deci va fi un an extrem, extrem de plin. Eu vreau să fac mai multă administrație și mai puțină politică anul acesta. De politică o să avem timp la anul. Și cam atât. Cam atât. Dacă sunt întrebări la care vă pot răspunde și știu răspunsul pe loc, cu mare plăcere. Mulțumim, domnule primar. Dacă mai sunt alte intervenții, vă rog, domnul viceprimar. Vă mulțumesc. O să fac o serie de amendamente. Primul amendament legat de PNRR sector 6 municipiul București. Având în vedere acordarea finanțării de către MDLPA prin PNRR pentru implementarea de către sectorul 6 al municipiului București a proiectului construirea de locuințe NZ Plus pentru tinerii care părăsesc sistemul de protecție din sectorul 6, care vizează construirea de locuințe Z Plus pentru tinerii care părăsesc sistemul de protecție din sectorul 6, vă propun următoarea modificare în bugetul local. O creștere la capitolul venituri, cod indicator 420288 cu suma de 6.443,82 lei. 4202.88.01 alocări de sume din PNRR aferente asistenței financiare nerambursabile, fonduri europene nerambursabile, suma de 5.414,97 lei. 4202.8803 alocări de sume din PNRR aferente asistenței financiare nerambursabile, sume aferente TVA, o creștere de 1.028,85 lei. La cod indicator 420289, o creștere de 9.349,05 lei. Pe următoarele secțiuni, 4202.89.01, alocări de sume din PNRR aferente componentei împrumuturi, fonduri din împrumut rambursabil, în sumă de 7.856,34 lei. La 42.02.89.03, alocări de sume din PNRR aferente componentei împrumuturi, sume aferente TVA, o creștere de 1.492,71 lei. La cheltuieli este o creștere de 15.792,87 lei, o sumă egală cu cea care crește la venituri, din care capitolul 74.02.03, reducerea și controlul poluării, o creștere de 6.443,82 lei. Articol bugetar 60.01, fonduri europene nerambursabile, o creștere de 5.414,97 lei, iar la 60.03, sume aferente TVA, o creștere de 1.028,85 lei. La 70.02.03.01, dezvoltarea sistemului de locuințe, o creștere de 9.349,05 lei. Pe articolele bugetare 61.01, fonduri din împrumut rambursabil,
cu suma de o creștere în valoare de 7.856,34 mii lei, iar la 61.03 sume aferente TVA, o creștere de 1.492,71 mii lei. Având în vedere acordarea finanțării de către MDLPA prin PNR pentru implementarea de către sectorul 6 a municipiului București a proiectului Renovare energetică aprofundată a blocului de locuință din Alea Calatis numărul 8, bloc A15 bis, sectorul 6 al municipiului București, propun următoarea modificare în bugetul local. O creștere la venituri de 1.047.000 lei, din care cont indicator 42.02.89, o creștere de 1.047.000 lei. Pe articolul 42.02.89.03, alocări de sume din PNRR aferente componentei împrumuturi, sume aferente TVA, o creștere de 1.047.000 lei. La cheltuieli o creștere de 1.047.000 lei, din care pe 70.02.03.30 alte cheltuieli în domeniul locuințelor, o creștere de 1.047.000 lei. Pe articolul bugetar, format în articolul bugetar 61.01, fonduri din împrumut rambursabil, o creștere de 880.000 lei. Iar la 61.03, sume aferente TVA, o creștere de 167.000 lei. 3. Având în vedere acordarea finanțării de către MDLPA prin PNRR pentru implementarea de către sectorul 6 al municipiului București a proiectului Renovare energetică moderată a blocurilor de locuințe din sectorul 6 al municipiului București, propun următoarea modificare în bugetul local. O creștere la venituri de 9.088.000 lei, din care pe cod indicator 42.02.89 creștere 9.088.000 lei, pe articolul al 42.02.89.03 alocări din sume din PNRR aferente componentei împrumuturi, sume aferente TVA 9.088.000 lei. La cheltuieli o sumă de 9.088.000 lei, din care pe 70.02.03.30 alte cheltuieli în domeniul locuințelor, o creștere de 9.088.000 lei. La articolul bugetar 61.01 fonduri din împrumut rambursabil, o creștere de 7.637.000 lei, iar la 61.03 sume aferente TVA, o creștere de 1.451.000 lei. Apoi, al doilea amendament pe zona de investiții, sector 6, municipiul București, la capitolul bugetar 65.02.03.01, învățământ preșcolar, capitolul bugetar 65.02.03.01, învățământ preșcolar, litera A, poziția A02, proiect tehnic plus construcție corp grădiniță în incinta cartierului ANL Brâncuș, inclusiv consultanță și cote ISC, se suplimentează cu 400.000 lei. La capitolul bugetar 65.02.03.02, învățământ primar, capitolul bugetar 65.02.03.02, învățământ primar, litera A, poziția A07, proiect tehnic plus construcție, școala gimnazială numărul 156, after school, inclusiv consultanță și cote ISC, se suplimentează cu 150.000 lei. 3. La capitolul bugetar 84.0, la capitolul la capitolul 66 sănătate se adaugă linia de investiții Centru Respiro, înființare Centru Respiro cu 1.000 lei. Iar la capitolul bugetar 84.02.03.03 străzi, capitolul bugetar 84.02.03.03 străzi, litera C, poziția C01, reparații capitale și servicii conexe aferente execuției lucrărilor pentru parcări la sol de pe baza sectorului 6, se diminuează suma de 551.000 lei. Al treilea amendament. La Administrația Comercială și Centru Cultural, având în vedere necesitatea previzionării unor cheltuieli de investiții la nivelul administrației comerciale, vă propun următoarele modificări. În zona de cheltuieli se diminuează capitolul 51.02.01.03, sectorul 6 al municipiului București, astfel, titlul 1, cheltuieli de personal cu suma de 2.000 lei, titlul 2, bunuri și servicii cu suma de 1.810.000 lei, se majorează capitolul 70.10.50 Administrația Comercială astfel, titlul 11, alte cheltuieli cu suma de 1.810.000 lei pentru plata unor titluri executorii, titlul 15, active nefinanciare cu suma de 2.000 lei necesară construcției parcare inteligentă, astfel, articolul 71.01.01, construcție parcare inteligentă
suma 1.700.000 lei, iar articolul 71.01.30, proiectare parcare inteligentă, suma de 300.000 lei. 2. Având în vedere necesitatea înființării unor servicii specializate pentru gestionarea câinilor fără stăpân, se propun următoarele modificări. La cheltuieli se diminuează capitolul 67.10.50, alte servicii în domeniile culturii, recreării și religiei, Centrul Cultural, titlul 11, alte cheltuieli cu suma de 1.000 lei, sumă ce se repartizează pe capitolul 74.02.50, alte servicii în domeniul protecției mediului, sectorul 6 în municipiul București, astfel, titlul 1, cheltuieli de personal, suma de 100.000 lei, titlul 2, bunuri și servicii, suma de 900.000 lei. Următorul amendament la Administrația Școlilor și Unități de Învățământ este un amendament în cadrul liniilor bugetare din interiorul acestor instituții. Pe 51.02, Autorități Executive, Administrația Școlilor, sector 6, se diminuează din bugetul investiții suma de, la 71.01.03 de la dotări TIC suma de 427.000 lei și se diminuează de la 65.02 totalul unităților de învățământ Administrația Școlilor următoarele sume pe bugetul investiții 71.01.30 suma de 373.000 lei pentru următoarele investiții: scară exterioară incendiu, grădința 229, rețea camere video, grădința Folk DNA, rețea internet, grădința Folk DNA, ansamblu loc de joacă pentru copii, grădința Zona Florilor, aer condiționat, grădința 250, extindere sistem supraveghere video, 12 camere, Colegiul Iuliu Maniu, sistem all-in-one, Liceul Petru Poni și sistem audio-video electronice, școala Liceul Petru Poni. Se suplimentează, în schimb, la bugetul investiții 71.01.30 cu suma de 800.000 de lei prin următoarele, prin crearea unor linii de investiții cu următoarele titluri și sume: Studiu Dali pentru grădinița numărul 217 cu suma de 200.000 lei, Studiu Dali pentru grădinița Fug de Nea cu suma de 200.000 lei, Studiu Dali pentru grădinița Prichindel cu suma de 200.000 lei, Studiu Dali pentru Liceul Antimivianu cu suma de 200.000 lei, studii necesare pentru depunerea unor documentații în vederea accesării de fonduri AFM. DGASPC crește, având în vedere HCL-ul numărul 59 din 9/3/2022 privind reorganizarea centrelor de zi de tip creșe aflate în subordinea DGASPC sector 6, HCL-ul numărul 271 din 31/10/2022 privind modificarea anexei 1 a HCL-ul numărul 4 din 2022 privind organizarea rețelei școlare, OUG 100 din 2021 privind modificarea și completarea legii numărul 1 din 2011, legea Educației Naționale, Hotărârea de Guvern 566 din 2022 privind metodologia de organizare și funcționare a creșelor și a altor unități de educație timpurie, solicităm crearea bugetului la capitolul 65.02.13 învățământ antepreșcolar pentru creșele Neghiniță, Harapalb și Pinocchio. Suma acestora va fi repartizată din capitolul 68.02.11 creșe, aparținând DGASPC sector 6. Vă mulțumesc, acestea sunt amendamentele. Mulțumesc frumos. Dacă mai sunt alte intervenții, doamna Trăistaru, vă rog. Bună ziua tuturor! Un amendament pentru partea a treia, cultură, recreere și religie, servicii religioase, cod indicator 67.02.06, suma prevăzută pentru anul 2023, 2.000 lei. Modificare la anexa 2, partea a treia, cultură, recreere și religie, servicii religioase, cod indicator 67.02.06, se vor face următoarele mențiuni. 1. Consolidare și alte lucrări de intervenție la Biserica Sfânta Parascheva, Parohia Militar 2, situată pe strada Dreptății numărul 24, suma prevăzută 1.500.000 lei. Și 2. Consolidare și alte lucrări de intervenție la Biserica Sfântul Antonie cel Mare, Parohia Înălțarea Domnului, situată pe Alea Valea Boteni, numărul 7. Suma prevăzută 500.000 lei. Mulțumesc frumos. Dacă mai sunt alte intervenții.
Aș vrea să intervin și eu, dacă este posibil. Doamna Surulescu și imediat domnul Centu vă dau cuvântul și dumneavoastră. Vă rog, doamna Surulescu. Domnule președinte, stimați colegi, eu am venit astăzi la această ședință cu inima deschisă și cu dorința de a ieși, de a pleca acasă cu sufletul împăcat că am putut face un lucru pozitiv pentru comunitate. Însă, sunt nevoită să vă spun următorul lucru. Dacă la nivelul executivului propunerea amendamente pentru bugetul consolidat, executivul vine cu mai mult de 60% din buget cu modificări, cu alte propuneri, credeți-mă, sunt în situația de a nu mai înțelege când vă sfătuiți, cum vă sfătuiți, ce e necesar, ce nu e necesar. Poate propunerile pe care le-a făcut inițial domnul primar în bugetul consolidat sunt bune. Am venit aici cu o idee. Unele din propunerile domnului Gâdiuță chiar sunt necesare. Crede cineva că la acest moment există orice capacitate economică și juridică ai avea să poți să iei decizia că muți de la un capitol bugetar X sumă la celălalt capitol bugetar? Mie mi se pare că ne grăbim. Haideți ca să le luăm așa pe rând, pendelete, da? Aveți perfectă dreptate, da? Deci primul amendament este vorba despre 15.792 de lei, da? Care se adaugă la buget pentru că între timp am mai primit niște finanțări. Da? Bun. Așa. Al doilea, tot la primul amendament, de asemenea, mai sunt sume, cum să vă zic, sunt sume care, între timp, din momentul în care noi am făcut bugetul și momentul acesta, am mai câștigat niște finanțări. Am mai primit niște răspunsuri de la guvern sau de la cei care fac aceste finanțări. Și toate aceste sume pe amendamentul, sau primele două sume, la asta se referă. După care urmează, dacă vreți să trecem prin ele, încă o serie de amendamente, de cum ar fi amendamentul 2, se referă la tot la o acordare de finanțare prin PNRR pentru renovare energetică aprofundată. Adică n-am mutat bani dintr-o parte sau alta, ci am inclus în buget ceea ce s-a finanțat până acum, ca să fie foarte, foarte clar. Și aici mai vorbim de încă 1.000 de lei, adică 1.000.000. Bun, amendamentul 3, iarăși, tot în vederea acordului finanțării de la Ministerul Dezvoltării, da, pentru renovare energetică și moderată a blocurilor de locuințe, mai primim încă 9.000 de lei. Deci, iară, nu am făcut niciun fel de schimbare în buget, pur și simplu cel care a fost publicat, am mai pus și suma aceasta pe care o primim de la... Bun. Undeva la 30 de milioane în total. Deci nu e nimic. Asta a citit domnul Gâdiuță, dar a citit în limbajul ăsta tehnic, funcționăresc, pe care, vă zic, și eu niciodată nu-l înțeleg, de aceea vă explic foarte clar, ca să fie clar ce aveți de votat. În ceea ce privește... Bun. Așa, în ceea ce privește investiții la... Aici sunt investițiile pe sectorul 6. La școli. Bun. Da, este vorba despre deschiderea unei linii bugetare pentru grădinița de la Anele Brâncuși și se suplimentează aici cu 400.000 de lei. A doua chestiune, tot pentru asta pe învățământ preșcolar. Pe învățământ primar, școală gimnazială, 156, partea de after school, se mai pun aici 150.000 de lei. Iar la străzi, da, se diminuează cu sumele, pentru parcări la sol, în fine, se diminuează cu 550.000 de lei.
De asemenea, s-a deschis doar o linie bugetară ca să ne se permită să vedem dacă reușim să facem o investiție, să o putem iniția pentru centrul Respiro, despre care a vorbit la început doamna Mitra. Bun. La administrația comercială și la centrul cultural, aici vă mărturisesc că sunt niște sume executorii pentru un proces pe care avem în fine, suntem executați. E un proces, dacă nu mă înșel, foarte vechi, moștenit de la DAFL-ul, care nu mai există. Foarte, foarte mult. Incredibil. Bun. S-a diminuat, de exemplu, la administrația comercială și la centrul cultural, deci cu suma de 200.000 de lei cheltuieli de personal și bunuri și servicii cu 1.810.000 de lei. La administrația comercială s-au dat acești bani cu care s-au diminuat mai devreme, s-au dat pentru niște parcări de tip smart parking, care acum avem procedurile demarate și pot să fie făcute. Bun. Ceea ce am mai făcut a fost să nu, e greșit aici. Da? Deci e greșit. O să vă rog cumva să le vezi la amendament și bine că m-am uitat. Și având în vedere necesitatea înființării unor servicii speciale pentru gestionarea clienților fără stăpân. Știți ce s-a întâmplat noi în sector? Nu. Nu e vorba despre servicii de gestionare a clienților fără stăpân. Asta face ASPA, punct. Și are competență exclusivă, punct. Ca să fie foarte clar, da? Cum ai pe deratizare competență exclusivă la PMB, la fel, ai competență exclusivă și aici. Deci e greșit aici formulat. Cine a formulat așa nu a înțeles. Am zis că acești bani merg pentru un program de sterilizare, adică vom contracta efectiv servicii de sterilizare de pe piață, de la veterinari. Nu facem noi ASPA aici la sectorul 6. Da? Deci o să vă rog să reformulați în acest sens. Vă propun să avem o pauză de 2 minute după. Bun. Să și e bine că m-am uitat. ne uităm un pic din nou pe ele și să discutăm. Bun. Așa. Și s-au mai tăiat niște bani de pe bunuri, servicii și cheltuieli, dar nu foarte mult, de la centrul cultural. Așa. S-au dat niște bani, câte 200.000 de lei pentru 4 studii de DALI pentru 4 grădinițe. Nu mai trec prin ele care sunt, ca asta să știți ce se mai întâmplă la administrația școlilor. Bani care s-au tăiat de la niște dotări de tip TIC, care nu erau chiar foarte bine fundamentate și am mers pe aceste proiecte de investiții și apreciez acest lucru. Iar mai departe sunt s-au mai tăiat diferite lucruri care deja iar n-au fost foarte bine fundamentate, inițial administrația școlilor, cum ar fi diferite camere de la vedere, noi având proiectul de camere, în fine, dar vă zic că nu sunt lucruri spectaculoase și nu sunt în niciun caz, vă zic, cu toată seriozitatea 60%, da? Adică nu, nici ca număr de linii bugetare, nici ca valoare, sunt mult mai mici. Dacă vreți ca să... știți, când facem amendamentele astea, bine ar fi că nu doar să le citim, că am văzut și eu cum era în Consiliul General cu câțiva ani. Ar fi bine ca să le dăm oamenilor, consilierilor în mână, să știe exact ceea ce... Adică să vadă în timpul ăla, da, aparatul tehnic. Dăm tuturor consilierilor locali, din coaliție, din opoziție, niciun fel de problemă. Oamenii trebuie să vadă ceea ce votează și susțin acest principiu. De aceea mi-am luat acest timp și îmi cer scuze dacă am fost prea lung ca să vă explic exact ceea ce s-au propus de către aparatul tehnic și a citit domnul viceprimar pe aceste amendamente. Mulțumesc, domnule primar. Domnule viceprimar, vă rog. Noi, în cadrul Comisiei de Buget, o parte dintre amendamentele am discutat astăzi. Într-adevăr, nu sunt toți consilierii prezenți în Comisia de Buget, dar a existat această discuție. Colega noastră, doamna Mitran, a trimis și aici pot să menționez și colegii de la PMP au trimis de săptămâni bune propunerile de amendamente către tehnic și din ce știu au fost discutate sau trimise consilierilor. Deci, într-adevăr, se pot detalia anumite lucruri. Vă propun să avem o scurtă pauză ca să vedem exact cum se
să reformulăm, dacă este cazul, acel... Da. Eu nu cred că e nevoie de pauză, că e foarte simplu. Dacă dumneavoastră reformulați amendamentul din ce ați zis aici, management, așa cum vi s-a dat și nu au înțeles colegii mei ceea ce am cerut și poate și vina mea aici, deci în loc să schimbăm, dăm puțin pixul, da? Deci să schimbăm servicii specializate pentru gestionarea câinilor fără stăpân, da? Schimbăm această formulare într-un program de sterilizare. Da? Adică citiți acest, când o să spun amendamentul acesta. Nu. Aici, partea aceasta este o detaliere făcută de colegii de la Economic pentru a fundamenta. Dar scriptic, doar partea aceasta legată de cifre este cea care va intra în corpul de hotărâre al bugetului. Bun. Deci această fundamentare, da? Ca să știe oamenii ce votează, ce e fundamentat. Deci nu avem, ca să facem o ASPA, avem nevoie de hotărâre Consiliului ca să cerem voie la PMB. PMB ar trebui ca să scoată din aria ASPA sectorul 6 și ar fi o nebunie. Vă dați seama ce înseamnă asta? Da, să ai mai multe servicii specializate care să merge după câini. Deci nu face parte din corp, da? Și dacă e pentru fundamentare, probabil se referă la un program de sterilizare. Da? La asta și la nimic mai mult. Bun, și iarăși partea cu Respiro. Bun. Pentru procedură, domnule președinte, să reformuleze domnul viceprimar, se înregistrează și se face modificarea în hotărâre. Ok. Vă rog, domnule viceprimar, să reveniți încă o dată asupra acestui amendament și să-i mai dați încă o dată citire în forma agreată, vă rog. Bun. Scriptic am adăugat pe zona de investiții și înscris linia bugetară legată de înființare Centru Respiro. La capitolul 66, Sănătate. Din discuțiile pe care le-am avut cu cei de la Economic, se pare că poate să fie încadrat în ambele părți. 1000 lei. Iar pentru a fi consemnat pe bandă și pentru a fi clarificat, la propunerea legată de o diminuare în zona de domenii culturale și o repartizare a sumei de 1000 lei pe capitolul 74.02.50 alte servicii în domeniul protecției mediului, ca și clarificare și fundamentare, această alocare se referă la o campanie de sterilizare și contractarea unor servicii pentru sterilizarea animalelor, câinilor fără stăpân și a celor cu stăpân sau doar fără stăpân? Cu stăpân. Cu stăpân. De pe la sectorul 6. Bun. Fără stăpân trebuie să fie luați. Nu sterilizezi acolo, în adăpost. Bun. Atunci cei de la Economic m-au indus ușor în eroare. Bun. O campanie de sterilizare a câinilor cu stăpân care să completeze campania ASPA. Domnul Ciuntu, vă rog. Referitor la buget, am venit cu o serie întreagă de semne de întrebare, care, din nefericire, acestea s-au dublat după ce ați prezentat dumneavoastră. Nu știu dacă dumneavoastră realizați ce receptăm noi după ce se prezintă un buget, după care se modifică substanțial, să încearcă argumentarea modificării, faptul că sunt niște elemente suplimentare din punct de vedere al resurselor, nu e o justificare, pentru că sunt și multe diminuări pe acolo, care diminuări vin să justifice alte propuneri de suplimentare, ceea ce mă face să cred că ori
nu s-a fundamentat bine bugetul, ori s-a fundamentat bine, dar nu se colaborează în cadrul executivului între primar și viceprimar. Atâtea discuții și modificări, să știți că eu nu n-am mai văzut și am participat din punct de vedere al consilierilor la multe ședințe, inclusiv la nivel de Consiliu General. E mare bâlbâială, credeți-mă, e mare bâlbâială și nu este o carte de vizită bună pentru primăria sectorului 6. Îmi pare rău să spun lucrul ăsta, dar plec de aici, din sală, cu ideea că parcă ar fi niște jocuri care se fac și care parcă atunci când s-a făcut bugetul nu s-a ajuns la un consens și după aia se zice punem direct în ședință că tot trebuie să tragă o linie, să vedem care e pe care. Îmi pare rău să spun lucrul ăsta, dar sunt dezamăgit. Vă rog, domnule primar. Domnul Ciuntu, când doamna Simona Popa s-a apucat să-i citească doamna Firea Pomelnicu de la rectificări bugetare, durea aproximativ 45 de minute. Și dicția doamnei Popa era, scuzați-mă, domnule viceprimar, era om de radio, era mult mai bună și pronunța cuvintele mult mai repede. Și durea cam 45 de minute. Dar ca să nu rămâneți cu impresia că ar fi ceva neclar sau că n-ar fi bine fundamentat, pot să reiau. Da? Ca să vă explic foarte clar ceea ce aveți de... Dacă vreți să reluați, spuneți-ne când ați primit informațiile că aveți surse suplimentare. Când am primit? Am primit în ultimile zile, de la începutul anului tot primim. Da? Deci... Anului trebuiau să fie în buget. Ca procedură, da, odată ce ai publicat bugetul, nu mai poți să vii așa, mai după ce a fost dezbaterea publică, ele au tot venit, nu mai poți ca să schimbi, da? Pentru că trebuie să te duci și să explici de ce. Și încă o dată. Deci vorbim de o sumă de 15.792.000 de lei, adică de milioane, cum ar veni, care intră în buget. Altă sumă de 9.349.000 de lei care intră în buget. Deci nu o modifici de colo-colo, intră în buget. După care o altă sumă de 1.047.000 lei, adică 1 milion, care intră în buget. După care mai avem încă 9.888.000 lei care intră în buget. Da? Deci acestea 4 sume pe care le-am citit până acum nu se modifică, nu se schimbă nimic, intră în buget. Bun. La învățământ preșcolar e un proiect, deci avem proiect tehnic plus construcție corp grădiniță, în incinta cărților în buget, se suplimentează acest capitol bugetar cu 400.000 de lei. Ele sunt ridicate, trebuie să fie, să se continue. După care, la capitolul bugetar, tot învățământ primar, mai suplimentăm, da, la școala 156, la after school, același lucru, mai suplimentăm cu 150.000 lei, pentru că avem proiectele ajunse la anumită grad de maturitate. Deci până acum vorbim doar de 6 modificări, unde intră 30 de milioane și niște câte 4 milioane și 150 de milioane se mai adaugă aceste capitole bugetare. După care se iau niște bani, da? Deci banii care s-au spus puțin mai devreme la aceste unități de învățământ s-au luat de la reparații capitale și servicii conexe pentru parcări la sol. Da? Deci de aici am luat banii și i-am pus la grădinițe. Deci e foarte simplu. Este extrem de simplu și extrem de puțin. Da? De asta explic așa pe înțelesul tuturor ca să știți exact ceea ce votați, să nu credeți că este cine știe ce. Numai că limbajul folosit, aici este problema. Da? Deci până acum doar 6 modificări, din care 4 intră bani,
două dai la două școli și iei banii pe care îi dai la cele două școli de la parcări. Da? La sol. E atât de simplu. După care urmează o serie de diminuări, adică doar două diminuări care totalizează de la personal și la bunuri și servicii, care totalizează 3.800.000 de lei, da? Și se iau de aici banii și se duc tot acești bani care sunt luați de aici pe parcări de tip smart parking. Deci asta este a 7-a modificare. Deci nu vorbesc un buget de primărie și instituție publică astăzi, are sute de linii bugetare. Până acum v-am explicat doar 7 în aceste linii bugetare. Da? Bun. După care, adică eu cred că atât de puține schimbări din momentul publicării și până în momentul votării, cred că nu a existat în istoria sectorului 6. Cred că și am trecut am avut mai multe. Bun. După care, așa, la Centrul Cultural European, da, de la alte servicii în domeniul culturii, recreării și religiei, da, se reduce bugetul cu 1.000.000 de lei. Da? Și acești bani se duc la campania de sterilizare, de care am vorbit puțin mai devreme. Da? Bun. Și mai am încă o dată, deci asta ar fi a 8-a modificare din buget. Da? Apărând de timp această tragedie, aceste probleme, trebuie să acționăm. După care mai urmează încă o modificare a 9-a, se iau undeva la 800.000 de lei de la diferite chestiuni pe care le cerea administrația școlilor, care nu erau foarte bine fundamentate, și se direcționează câte 200.000 de lei pentru aceste grădinițe. Da? Pentru DALI, ca să putem depune la fondul de mediu, ca să primim finanțare, ca să le facem eficient energetic. Deci sunt studii DALI, câte 200.000 de lei, pentru Prichindel, Antimivireanu, Fulg de Nea și 217. Bun. Și am închis-o și pe a 9-a, da? A 9-a rectificare, cum ar veni. După care se ia suma de 300... Asta e prinsă. Asta e prinsă, da. Deci asta este a 9-a. După care am ajuns la creșe, la DGASPC și cred că este ultima, deci este a 10-a rectificare. Da. Așa, și se solicită crearea bugetului la capitolul așa învăța. Sunt cele două creșe pe care trebuie să le punem în buget, nu? Pe care le-am dat de la... Sau 3. Doar se mută banii de la asistență socială la învățământ. Deci, domnule Ciont, am explicat mai clar de atâta, n-am cum să explic. Da? Și dau cuvântul meu de onoare, că altceva nu e. Da? Sunt doar 10 modificări simple, care valorizează, cred că sunt undeva sub, dacă le scot ceea ce am primit banii, da? Cei 30 de milioane, cred că sunt sub 1% sau 2% din valoarea bugetului nostru. Da? Adică nu este vorba de 60%, nu sunt multe, limbajul în care au fost scrise este complicat, da? Dar vă garantez că sunt doar acestea. Deci nu aveți cum să plecați nelămurit sau să nu înțelegeți ceea ce s-a întâmplat, pentru că nu e nimic de ascuns, le-am explicat clar despre ce este vorba. Mulțumesc. Mulțumesc frumos, Dacă mai e domnule. nevoie și mai am un consilier PSD cuvântul, le mai explic o dată. Acum le știm numai mai pe foaie, că le-am învățat. Domnul primar, să știți că cu ocazia asta ați învățat și dumneavoastră mult ce scrie acolo. Vă dați seama că eu când fac bugetul, sau când discutăm bugetul pe 2 miliarde de lei, pe mine mă interesează, nu am capacitatea nici eu să procesez și niciun om să știe fiecare linie bugetară în parte. Pe mine mă interesează ce? Prioritatea și 2, maturitatea proiectului. Am trecut evident prin toate proiectele de investiții, dar nu pot să stau personal să văd
mii Vă rog, de linii puțină bugetare liniște, la toate vă rog. instituțiile subordonate, dar de aceea avem echipă, de aceea lucrăm. Eu știu foarte bine și dacă vreți am pregătit deja o prezentare. Dar nu știu Domnilor dacă o să vă mai consilieri, pun. vă rog. Am o prezentare, dar dura cam vreo 20 de Domnul minute. Eduard Simion. Cu structura bugetului, dacă doriți, intrăm și în aceste detalii să vedeți că știu foarte clar pe ce merg banii sectorului 6 în acesta. La dispoziția dumneavoastră. Deci dacă vreți, dau drumul la PowerPoint și prezint clar tot. Dar dacă dumneavoastră solicitați acest lucru. Mulțumesc. Mulțumesc frumos, domnule primar. Vă rog un pic de liniște, domnilor consilieri. Mulțumesc. Dacă mai sunt alte intervenții, vă rog. Dacă nu mai sunt alte intervenții, intrăm în procedură de vot. O să începem cu amendamentele domnului viceprimar. Primul amendament, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri. 9 abțineri. Voturi pentru. ...18 voturi pentru, amendamentul a fost adoptat. Cel de-al doilea amendament, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă, abțineri. Discutăm doar de amendamentele domnului viceprimar Alexandru Gâdiuță, după care vom da vot și pentru amendamentul domnului consilier Trăistaru. Cel de-al doilea amendament, voturi împotrivă, nu sunt, abțineri. 9 abțineri, voturi pentru. 18 voturi pentru, cel de-al doilea amendament a fost adoptat. Al treilea amendament, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă, abțineri. 9 abțineri, voturi pentru. 18 voturi pentru, amendamentul a fost adoptat. Cel de-al patrulea amendament al domnului viceprimar, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă, abțineri. 9 abțineri, voturi pentru. 18 voturi pentru, amendamentul a fost adoptat. Cel de-al cincelea amendament al domnului viceprimar, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă, abțineri. 9 abțineri, voturi pentru. 18 voturi pentru, cel de-al cincelea amendament a fost adoptat. Supun la vot amendamentul doamnei consilier Trăistaru, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă, abțineri. Nu sunt abțineri, mă scuzați, o abținere. Voturi pentru, 26 de voturi pentru. Amendamentul doamnei Trăistaru a fost adoptat. Supun la vot proiectul în integralitatea lui. Voturi împotrivă. Nu. A avut un punct de vedere asupra bugetului. Au fost... Centrul Respiro a fost... Vă rog, domnule viceprimar. Parte dintre propunerile doamnei Mitran au fost înglobate în amendament. Pentru altă parte, executivul, spre exemplu, ADP-ul a răspuns legat de locul de joacă, se va realiza prin fondul de reparații, deci printr-o altă formă, și vor urma pentru celelalte propuneri la rectificările următoare să suplimentăm. Mulțumim pentru clarificări, domnule viceprimar. Deci am avut 5 amendamente ale domnului viceprimar, un amendament al doamnei consilier Trăistaru. Acum suntem la votul proiectului în integralitatea lui. Voturi împotrivă, vă rog. 9 voturi împotrivă, abțineri. Nu sunt abțineri, voturi pentru. 18 voturi pentru, proiectul a fost adoptat. Vă mulțumesc frumos. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi. Punctele 4 și 5 au fost scoase de pe ordinea de zi de către Secretariatul General. Suntem la punctul 6 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu strada Castranova, numărul
17, 19, sector 6, pentru construirea imobil cu funcțiune de locuință individuală pe un teren în suprafață măsurată de 792 de metri pătrați, proprietate privată persoane fizice. Avizul Comisiei de Specialitate este favorabil. Există niște observații ale domnilor consilieri. Domnul consilier Desculțescu. H maxim 7 metri, retragere laterală derogare de la 3,50 metri la 3 metri este ok. Discuții dacă sunt. Dacă nu sunt discuții, supun la vot proiectul. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. Voturi pentru? 27 de voturi pentru. Proiectul a fost adoptat. Următorul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu Bulevardul Ghencea numărul 79 de sector 6 pentru construirea ansamblu cu funcțiune de locuințe colective și funcțiuni complementare pe un teren în suprafață de 12.203 metri pătrați, proprietate privată, persoană juridică. Aici vă aduc la cunoștință că avem o solicitare din partea beneficiarului de a fi prezent în sală pentru detalii și clarificări dacă este cazul și aveți întrebări suplimentare. Avizul Comisiei de Specialitate este nefavorabil. Dacă avem observații, vă rog. Domnul consilier Desculțescu, H maxim 44 de metri, retrageri la doar 5 metri pentru limitele de proprietate de la est și de la sud față de noul aliniament. Care aliniament? Cel care nu este realizat încă. Articolul 35, accesuri carosabile din PUZ aferent. Aliniatul 4, dacă infrastructura rutieră nu este realizată la profilul prevăzut din PUZ, modificare și actualizare PUZ coordonator sector 6, autoritățile locale pot limita accesul la consumarea coeficientului de utilizare a terenului CUT până la jumătate din valoarea lui, până la realizarea infrastructurii rutiere. Dacă sunt alte discuții, dacă doriți clarificări, vă rog, domnul Bojdan. Mulțumesc, domnule președinte. Știu că am mai dezbătut și votat odată acest proiect și voiam să întreb executivul ce s-a modificat concret față de forma precedentă. Mai aveți și altă întrebare sau? Depinde de răspuns. Da? Vă rog din executiv dacă puteți, domnul arhitect șef. Din câte știu eu, beneficiarul consideră că nu s-a înțeles cum e cu accesul pe acest teren. În rest nu s-a schimbat nimic nici din propunere, nici din variantă, nici din construcțiile propuse. Mulțumim frumos. Ok, deci alte intervenții, vă rog. Dacă nu sunt alte intervenții, intrăm în procedură de vot. Vă rog voturile împotrivă, dacă sunt. Abțineri? (16) abțineri, voturi pentru. 11 voturi pentru, proiectul a fost respins. Următorul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu Bulevardul Ghencea numărul 91E sector 6 pentru construire spații comerciale multifuncționale și spații cu funcțiuni complementare locuirii pe un teren în suprafață de 16.365 de metri pătrați, proprietate privată, persoană juridică. Avizul comisiei este favorabil. Vă rog dacă sunt observații. Avem observații, domnul consilier Desculțescu, H maxim 10 metri, retrageri laterale de 5 metri. Mulțumesc. Dacă sunt alte discuții, vă rog. Dacă nu sunt alte discuții, supun la vot proiectul. Voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri.
nu sunt abțineri, voturi pentru, 27 de voturi pentru, proiectul a fost adoptat. Următorul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu strada George Raneti, numărul 53, sector 6, pentru extindere și supraetajare corp C1, cu funcțiune de locuință unifamilială pe un teren în suprafață măsurată de 160 de metri pătrați, proprietate privată, persoane fizice. Avizul Comisiei de Specialitate este favorabil. Observațiile domnului consilier Desculțescu, H maxim 9,75 metri, la sud derogare de la 4,87 la 3 metri laterală, la vest stradă la 4,26 metri, nord-est alipire la calcan egal 0 metri față de limita de proprietate. Dacă sunt alte discuții, dacă nu sunt alte discuții, supun la vot proiectul. Voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotrivă, abțineri. Nu sunt abțineri, voturi pentru. 27 de voturi. 26 de voturi pentru. Proiectul a fost adoptat. Să se consemneze că la punctul 9 de pe ordinea de zi am fost prezenți 26 de consilieri. Domnul consilier Tomescu nu se află în sală în momentul votului. Punctul 10 de pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu strada Stupca, numărul 14, sector 6, pentru construire imobil cu funcțiune de locuință unifamilială pe un teren în suprafață măsurată de 377 metri pătrați, proprietate privată, persoane fizice. Avizul Comisiei de Specialitate este favorabil. Avem două observații, H maxim 10 metri, retragere laterală 5 metri. Discuții dacă sunt. Vă rog, domnul Pană. Mulțumesc, domnule președinte. Am o rugăminte către secretariatul tehnic, toți suntem la puduri, să specifice votul pe fiecare proiect în parte, fiecare consilier cum a votat. Deci, referitor la puduri, să fie specificat la fiecare pud în parte, în procesul verbal, cum am votat. Dacă este în unanimitate, nu este problemă, dar unde s-a făcut diferență. Mulțumesc. Mulțumesc frumos. Să se consemneze la momentul votului, suntem 27 de consilieri, domnul Tomescu a revenit în sală. Mulțumesc frumos. Dacă mai sunt alte intervenții, dacă nu sunt alte intervenții, suntem la punctul 10 de pe ordinea de zi, Stupca numărul 14, voturi împotrivă. Nu sunt voturi împotriva, abțineri, nu sunt abțineri, voturi pentru, 27 de voturi pentru, proiectul a fost adoptat. Punctul 11 de pe ordinea de zi a fost retras, punctul 12 de pe ordinea de zi, proiect privind planul urbanistic de detaliu Bulevardul Timișoara numărul 104A, sector 6, pentru construire imobil cu funcțiune de centrul de calcul și anexe tehnice pe un teren în suprafață de 40.094 metri pătrați, proprietate privată, persoană juridică. Avizul comisiei este favorabil. Există o observație, H maxim 15 metri, între 15 și 20 de metri. Dacă sunt alte discuții, vă rog. Dacă nu sunt alte discuții, supun la vot proiectul. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Nu sunt abțineri. Voturi pentru? 27 de voturi pentru. Proiectul a fost adoptat. La punctul 12 de pe ordinea de zi suntem 26 de consilieri prezenți. Domnul consilier Prunaru Ștefan nu este în sală. Avem 26 de voturi pentru. Proiectul a fost adoptat. Următorul punct pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind aprobarea planului urbanistic de detaliu Bulevardul Timișoara numărul 187-197, sector 6, pentru construirea ansamblu rezidențial, locuințe colective, birouri și spații comerciale pe un teren în suprafață măsurată de 19.995 metri pătrați, proprietate privată, persoană juridică. Avizul comisiei este nefavorabil. Amendamentele
observațiile comisiei sunt H maxim 40 de metri, edificabil 1, retrageri laterale la est 5 metri, la vest 10 metri, edificabil 2, retrageri laterale la est și sud 5 metri, la vest 10 metri, zonă de protecție tehnologică trece prin mijlocul terenului, zona M2 puz aferent, articolul 6, aliniatul 3.1, peste P+2 niveluri, retragere laterală minim jumătate din H la cornișă, fără vreo altă limită minimă. Dacă sunt discuții, vă rog. Dacă nu sunt discuții, supun la vot proiectul. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Cincisprezece. 15 abțineri, voturi pentru, 11 voturi pentru, proiectul a fost respins. Intrăm pe ordinea de zi suplimentară. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației tehnice, faza studiu de fezabilitate a indicatorilor tehnico-economici aferenți pentru obiectivul de investiții bază logistică operațională ASPS, sector 6, situat în Bulevardul Timișoara, numărul 8B, sector 6, București. Avizul comisiilor de specialitate sunt favorabile. Discuții, vă rog, dacă sunt. Dacă nu sunt discuții, intrăm în procedură de vot. Voturi împotrivă? Nu sunt voturi împotrivă. Abțineri? Sunteți la abțineri sau la voturi împotrivă? Suplimentară, da. Mă scuzați că v-am deranjat din discuția pe care o aveați. Ok. Vă rog încă o dată, voturi împotrivă. 8 voturi împotrivă. 9 voturi împotrivă. 8 voturi împotrivă. Mă scuzați, 8 voturi împotrivă. Abțineri. Nu sunt abțineri, voturi pentru. 17 voturi pentru, proiectul a fost adoptat. Să se consemneze că la punctul de pe ordinea de zi suplimentară, domnul consilier Pană nu a fost în sală și am fost prezenți 25 și domnul Ștefan Prunaru nu a fost în sală, am fost 25 de consilieri prezenți. Ultimul punct, întrebări și interpelări. Dacă sunt, vă rog, dacă nu sunt, declar ședința închisă. Vă mulțumesc frumos, o seară bună!